În ultimele zile, echipele Salvamont din întreaga țară au intervenit în peste 70 de cazuri la nivel național, majoritatea fiind pe pârtile deschise și la locurile de săniuși, dar și pentru salvarea unor persoane rătăcite pe munte sau aflate în dificultate pe traseele turistice. Președintele Salvamont România, Sabin Cornoiu, a declarat că mai mult de jumătate dintre cei salvați au fost predați serviciilor de ambulanță pentru a beneficia de controle suplimentare. Având în vedere condițiile meteo și aglomerația din zonele montane, se așteaptă ca numărul accidentelor pe munte să crească în perioada următoare, a declarat Sabin Cornoiu. Deja sezonul de iarnă a început, avem foarte multe evenimente pe domeniile de practicare a sporturilor de alunecare, deci la Chișinău și la Săniuș, dar am avut evenimente și în afara zonei montane și cred că în ultimele 3 zile am avut peste 70 de intervenții la nivel național. Repet, mare parte dintre ele pe pârtile de schi și de Săniuș, dar am avut și persoane rătăcite pe munte și persoane care au avut probleme de înaintare pe zăpada foarte mare, n-au respectat indicațiile noastre cu privire la stratul mare de zăpadă și inaccesibilitatea traseelor turistice, dar am reușit să intervenim cu promptitudine în toate situațiile și să le rezolvăm cu bine. Au fost mai mult de jumătate din aceste cazuri au fost predate serviciilor de ambulanță pentru transport la spital pentru control suplimentar, dar ne așteptăm ca și în perioada următoare să avem un număr din ce în ce mai mare de accidente pe munte, pentru că activitatea turistică va crește, vor începe vacanțele, weekendurile în care oamenii vor merge către munte, vacanțele de final de an, și încercăm să ne dimensionăm corect toate resursele astfel încât să putem să intervenim oricând cu mare promptitudine. Sabin Cornoiu a oferit și câteva sfaturi esențiale pentru turiști. Primul rând, să fie foarte atenți la stratul de zăpadă de pe munte, în special cei care ies în afara domeniilor amenajate de schi, pentru că aici avem un strat de zăpadă destul de mare, depus și din insoare și din transport datorită vântului. Am avut deja primele alunecări de zăpadă sau primele scurgeri de zăpadă de pe versant sau chiar avalanșe care au prins și turiști, deci e bine să-și aleagă foarte bine traseul, să facă și un test de zăpadă și să înțeleagă la ce riscuri se supun, iar cei care merg pe pârtile de schi trebuie să-și regleze foarte bine legătura de schi, să înțeleagă că poate li s-a schimbat greutatea față de anul trecut și atunci legătura trebuie reglată din nou, și la începutul sezonului nu au aptitudinile pe care le-au avut la finalul sezonului trecut și atunci primele ture trebuie să le facă cu o prudență mult mai mare. Așadar, salvamontiștii își continuă misiunea de a oferi siguranța tuturor celor care aleg să petreacă timpul liber în zonele montane, iar echipele de intervenție sunt pregătite pentru a răspunde prompt la orice apel.